Neața, este a 6-a zi de biciclit și ultima. În seara asta ar trebui să ajungem la Passau. Suntem în Zimbach am Inn, un sătuc în Germania, care are o contraparte de cealaltă parte a râului, în Austria. Pentru că ultimii câțiva kilometri Innul a fost granița naturală între cele două. Deci planul este să trecem în partea cealaltă a râului, Braunau am Inn, luăm micul dejun și pe urmă eu personal voi lua un tren de acolo, pentru că eram făcut 50 de kilometri și oricât de frumos ar fi fost, astăzi mă simt cam ruptă. Deci o să fac doar ultima porțiune de 15 kilometri până în Passau pe bicicletă. Prietenii mei vor face tot drumul și ne vom reuni într-un orășel numit Scherding. Am ajuns în Scherding și se pare că poarta asta este tot ce a mai rămas din vechiul lor castel. O să intru acum în orașul vechi și merg la o înghețată. Arhitectura din Scherding se prezintă cam așa. Ieșim și la Inn un pic. Și clădirea asta frumoasă de pe celălalt mal al râului se pare că este o școală. Wow, arată ca un mic palat. Asta e priveliștea din parcul orășelului. Râul Inn este foarte larg aici. Am senzația că e mai larg decât Dunărea. Dar vom vedea ce se întâmplă la Passau, unde Innul se varsă în Dunăre. Aproape de intrarea în Passau, cred că mai sunt vreo 5 km, ne urmărește o ploaie. Venim pe un drum regional. Am mers și prin pădure pe o porțiune neasfaltată care a fost înfiorătoare, dar nu mai e mult. Am ajuns la Passau! Yay! Victorie! Woohoo! Și bună dimineața în ziua a 7-a, dar nu de bicicleală, ci de plimbat prin Passau. Astăzi este o zi de relaxare, după toți kilometrii pe care am făcut. Vom lua micul dejun la o cafenea de pe râul Inn, la care ne uităm chiar acum. Și apoi vom merge să vedem confluența celor 3 râuri, pentru că la Passau Innul se varsă în Dunăre și imediat după se mai varsă un râu în Dunăre, unul mai mic numit Ilz. Deci vom merge la un punct de perspectivă să vedem întreaga priveliște de sus. Dunărea! Dunărea albastră chiar e mai frumoasă decât noroiosul acela de Inn. Yay! Mă simt un pic mai aproape de casă acum. Nu au bicicletele la fel. E raiul bicicliștilor aici. N-am prins decât o parte din coloană. Asta este punctul de confluență. Deci vine Innul din dreapta. Pac, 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 pac. Se întâlnește cu Dunărea din stânga. Nu știu dacă vedeți că lumina nu este grozavă, dar chiar se observă diferența de culoare între cele două. Și cred că de sus o să vadă și mai bine de la punctul de panoramă. Iar din stânga spate, dintr-un mic canal, acolo, vine râul Ilz.
Vedem confluența râurilor. Deci în stânga este Dunărea albastră și în dreapta Inul. Până la urmă, tot pe malul Inului ne terminăm ziua. Ora exactă. Dragilor, aici se termină excursia noastră pe râul In. Au fost 6 zile pe bicicletă și o zi în Passau. Eu personal am făcut vreo 190 de kilometri pe bicicletă, iar prietenii mei estimăm că 300. Eu restul am făcut cu trenul, dar chiar și așa a fost un efort de care sunt tare mândră și o experiență foarte plăcută, foarte interesantă. Sper să mai apucăm să facem ture cu bicicleta și altă dată, poate pe Dunăre, că toți suntem aici. Deci, da, asta a fost. Tschüss!